Reportaje și interviuri, actualitate, social, transmisiuni live, politic, Călăraș Press. Când vrei să știi. După cum știți, la medicina de urgență am adus două doamne doctor care își desfășoară activitatea ca angajați ai Spitalului Județean de Urgență, urmând să mai avem în perioada următoare niște dezvoltări, pentru că suntem în discuții cu încă câteva cadre medicale care ar dori să vină la Călăraș. Pot să vă spun că s-a creat în zona medicală ca să zic așa, o euforie, în ghilimele spusă, cu ceea ce privește activitatea derulată la Călăraș. Oamenii își doresc să vină. Medicii chiar mă sună din diferite zone. Chiar săptămâna aceasta m-a sunat un medic din Lugoj. Vin pe diferite specialități. Noi, practic, ăsta este unul dintre proiectele cel mai mari pe care l-am început la Călăraș, să aducem cât mai mulți medici. Reportaje și interviuri, actualitate, social, transmisiuni live, politic, Călăraș Press. Când vrei să știi.